Hei prieteni, mă scuzați pentru neapărat, dar hei prieteni, mă uit la un nou episod pe canalul Aisalon 9K. O să dați like, subscribe și asta o să vă arăt, după cum știți din titlu, colecția mea de slime-uri. Am 2 slime-uri și e super tare pentru că pot să fac 1000 de chestii cu ele. Primul slime este o combinație, după cum se vede, între 2 slime-uri și este, nu prea se întinde. Și după cum se vede, se rupe foarte rău. Dar rămâne primul sunete, nu prea se aude pentru că nu pot să văd. Și vreau să vă arăt o casoletă în care mai țin eu slime-ul. E și cel mai mare slime. Al doilea slime este unul care l-am pus în ăsta de la Lidl cu gumă. Așa. Și după cum se vede, este unul roșu. Stai să scot. Așa. Și se întinde, dar dacă te tragi până tare, se rupe, uitați, în bucățele. Și imprimeul se ascunde cât de cât. Și acesta are loc în casoletă. Yay! Are loc în casoletă. Și ultimul slime care o să aibă și el loc în casoletă este Mod Slime, Mod Bubble Slime. Este portocaliu și este cam atât de mare. Este mai lipicios de fel, dar super tare. E fluffy. Mi s-a lipit, eu o să pun camera pe mine, telefonul, pentru că din păcate eu n-am camera, dar se vede de la auz și chestii. O să scot acest slime din caserola lui, așa l-am scos și uitați-vă cât de bine se întinde, super bine. Iar imprimeul, am băgat degetul și uitați-vă cum a rămas. Este super liniștitor la atingere și are loc în caserolă. Deci asta îmi place foarte mult, are loc în caserolă. Și cam atât a fost și cu acest episod. După vocea mea se vede că sărcită, să dați like și subscribe. Ne vedem data viitoare.